Ceva băieții și bine ați venit la un nou episod din seria voastră preferată FIFA 18 Road to World Cup pe mobile, pe noul Samsung Galaxy S9. Ne-am deschis daily login pack-ul. Nu am avut același noroc ca ieri, Zlatan Ibrahimovic în pachetul de ieri. Acum 15.000 de FIFA coins. Nu uita să lași un like și dacă reușim să ajungem la peste 2750, Oviță mai face încă un super pack opening cu 12.000 de FIFA points. Îmi spunea cineva că aș putea și acum să deschid niște pachete super faine de la National Heroes. Aici sunt mai cu FIFA points, mi se pare că în World Cup. Posibil să mă cerea să vedem în 2018 FIFA World Cup Russia. Ok, dăm acum pe store și aici la... Hai mă, unde sunt featured? Trebuie să fie undeva să pot să... Ok, World Man of the Match Player, Elite Player. Unde sunteți? Training XP Player, My Pack. Cred că la World Man of the Match Player, dar nu știu câte am. Ia să vedem. Haide mă, te încarci o dată? Mă, adică 6 aici și vor 100. Oviță, ce-ai făcut? World Stage, aici ce putem să deschidem? Toată lumea vrea FIFA points. Bonus teams. Ok, small boost pack, medium coin pack. Ce avem aici? Gold USA player, elite Costa Rica player, Argentina, Australia, Belgium starter pack, Colombia. Ok, o grămadă de startere. Hai să vedem. Mă, dacă deschide aici un gold USA player, am. Da, am 11 dintre astea. Stai să ne gândim bine. Elite large XP pack, nu small bonus point pack. Nu sunt convins că vreau să deschid așa ceva. National team. Să zici cum arată puțin echipă. Nu vreau să-mi fac altă echipă. Lăsați să mă împace. Echipa arată așa, cu Stan Ciuțu, cu Dan Mitriță, Budescu, Marin Kipciu, Bancu, Toșca, Moții și Manea. Suntem deja, dacă nu mă înșel, pe highest overall. Nu uite, așa mai rapid Budescu, team updated. Acolo frumos, 4 skill boosturi. Tată, portar bun de tot. Mă, cine mi-a scris mie? M-a păcălit în comentarii acolo. Mi-a zis că am 100 de puncte cu care să deschid la National Heroes și eu am fix absolut nimic. Să mergem în normal mode, poate acolo. Deci nu cred. Normal mode store. Hei, ce te încarci acum? National Heroes is live. Să vedem aici. National Heroes. Și aici toată lumea vrea o grămadă de FIFA points. FIFA points peste FIFA points peste FIFA points. Packs. Ia să vedem aici. EA Sports Kit Pack. Player Pack. Skill Boost Pack. Putea să deschidem ceva pachete pe aici. Training Pack. Jumbo Training Pack. All Pro Pack. Premium Pack, FIFA Mobile Bundle, Campaign Pack. Sunt o grămadă de nebunie aici. Exchange-uri, ia. Player Bundle, Training XP Pack. Muchas cosas. Player Pack. Ia să vedem, noi avem 120. Bă, dreptate, mă, că am 120 de exchange-uri, mă. Dar unde n-ai vrut? Sunt National Heroes. Free, hai să deschide Sports Kit Pack ăsta. Free, hey my friend, free. It's for free. Bineînțeles, primim un kit dintre ăsta. Încă nu m-am decis la pachetele pe care să le deschid. Skill Boost Pack, nu. Player Pack, hai mai să deschidem un Player Pack de ăsta la început. Să vedem ce ne dă. Ce ne pică. Aoleu, Dumnezeule, Denehi, Akichi, Sila, 70 CDM, ăștia sunt doar ca să-mi îmbunătățesc eu rolele sub jucătorilor. N-ai ce să faci cu ei. Mega Skill Boost Pack. 500 de Skill Boost. Bă, mă lași. All Pro. Stai să ne mai primăm puțin. Featured. Ce e la Featured aici? Featured. Hai de ora, Chico. Nu e nimic la Featured? Ba da. Free Pack. Ok. Free. Hai să vedem ce ne pică în acest free pack. Free pack, tap to open și... ok. Ne-a picat unul pe bicicletă, serios?
Unul pe bicicletă. Bă, frate, bă. Hai mă, ce nabil. Unul pe o bicicletă. Free. Packs. Aici parcă văzusem eu exchange-urile alea. Să unde le văzusem? Nu. La exchange. Nu bulecești. Player pack, player bundle, training XP, skill boost, coins pack, coins bundle. Bă, aș deschide, aș testa așa și la un coins pack dintre să vedem câte coins-uri ne pică. A, de fapt, stai mă puțin. Ne dau 400.000 de coins. O, la, la. Bă, nu-i de glumă, uite mă. Chiar valorează o cârcă exchange pack-urile astea. Valorează o cârcă. Și mai avem player pack. Player pack cu 10. Deschidem 10 dintre astea? Haide mă. Deschidem 10 dintre astea. Hai să vedem ce ne pică. O nebunie facem și noi. Primul jucător, Rodolfo. Al doilea, Asante. Koulibaly, Osmar. Botinelli. Lung Junior, Silvica. Piris, Hendrix. Muvasar, Sam. Ok, 10 jucători. Haide să continuăm. Să vedem. Mai avem încă 900 de jucători. Hai, 90, bă, o viță. Zalagov, Juarez, Enoch, Fiorillo, Hinestroza, Cecerini, Akak Pro, Cameron, Perez. Ăștia au fost, dar bă, aici n-are 70 plus și-i drept. Nu spune o limită de sus, spune doar o limită de jos. Hai băieții, următorul. Gajos, Kranic. Bă, sunt toți de 70, mă, Disezare, Alexic, Harnik, Maier, 474, Otman, ok, nu sunt de 72. Jankto, Pantilimon de 75. Da, mă, nu sunt toți de 70, bă, nublete, bă, ce ești? Mai avem 7 pachete. Mai avem 7 pachetuțe, 7 pachetuțe. Și Vergara, Torres, Clement, Dawson, Gamboa și Mirot Colovețios. Mongondui, mamă ce nume greu de pronunțat. Pizarro, Dempsey, ok, 76. Pachetul trecut cel mai bun a fost de 74, dacă nu mă înșel. Hai că poate crește, mai nici la 1.80. Hai băieții. Tap to open. Zbang, Sare, Derli, Dimitrievski. Bă, nu-mi dă și mie nicio bombiță dintre aia. Să văd și eu ceva deosebit. Un Zlatan din nou, un Hazard cum avem în echipă. Carlsen, Luis Carlos, Ai, Werner, Mendy, Asante, De Roon, Mercier, Pocorni, Tevez, 75, decent. M-am plictisit să deschid pachetele astea ca să fiu sincer. M-am plictisit, ce mai avem pe aici? Skill Boost Bundle, toate costă foarte mult, foarte mult. Ia să mergem totuși pe market, să vedem așa ce este pe market. Ce poți să găsești aici? Browse, ideea, refresh, search. Ia să vedem cât costă un jucător, player name, de exemplu, Mesică, ia search. Mesică, 15 milioane! Ole, oviță, pe cum să te atingi tu de ăsta, oviță, ăsta e 3,5 milioane de 89, Messi. 3,5, aș putea să mă duc să mai fac rost de niște FIFA points și să-mi Ia, fiți atenți! Întrebare întrebătoare pentru băieții mei, ia să vedem. Dacă mă duc eu la exchange aici, da? Ok, și mă duc la coins pack. Coins bundle ăsta, ce-mi de ăsta-i? Wow, îmi dădea 2,5 milioane cu 100. Și așa pot să iau 400.000 cu 20, 800.000, 1.500.000. Faceți să pălică, mi-am luat. Ia ziceți, băi, se merită să facă coins pack-urile astea, încă două, și să iau de acolo 800.000 de FIFA, pe FIFA coins, și de acolo să mai cumpăr jucători, să îmbunătățesc echipa asta, hai să vă arăt echipa. Ce jucător în primul rând să cumpăr? Atacul nu prea aș vrea neapărat să-l schimb cu Hazard, Ibrahimovic, Ronaldo.
De la mijloc pe acolo m-aș juca la Traore, la Cuadrado, într-adevăr, Dele Alli poate lăsăm și pe el. Lăsați un comentariu mai jos și spuneți-mi. Ar trebui să facă coins, nu bundle, coins pack-urile alea. Și dacă ar trebui să le fac, ce jucători ar trebui să cumpăr de pe market. Cam atât pentru astăzi. Nu uita, 2750 de like-uri și o viță face un pack opening cu 12.000 de FIFA points. Mersi că te-ai uitat. Ne vedem data viitoare. Vă pup, o viță. Pa, pa!